обвиняют в том, что в 1918 году, будучи враждебно настроенным к советской России, вы проголосовали за отделение Бессарабии от России и ее объединение с Румынией. Признаете ли вы это? Да, я признаю это. Я, Балтага, действительно был противником революции, и чтобы избежать ее, проголосовал за объединение. Каковы были причины, по которым вы и духовенство в целом проголосовали за объединение с Румынией? Еще на начале церкви бывшей России запрещала преподавание молдавским языкам в школах в Сараеве, принуждала творить богослужения на русском языке. Trebuie că mult și-a iubit neamul, limba și biserica acest om care a ales să moară pentru ele. Căci acest sfânt a stat neclintit în fața călăilor. Adică a și renunțat de bunăvoie la toată averea, cariera și familia sa și a murit pentru curajul de a fi luptat cu tenacitate împotriva rusificării Basarabiei. Probabil că acest cu totul este și măsura pentru sfințenia lui. Oare câți dintre noi am fi în stare să lăsăm toate mângâierile lumii pentru a muri în temniță? O faptă de mare prețuire, căci toate acestea le-a făcut în vremea senectuții și nu în cea a tinereții. Un aristocrat al jertfei, care ne-a ținut vie limba română în școlile și bisericile basarabene. Singurul preot care era membru în sfatul țării și a votat unirea Basarabiei cu România, iar pentru acest fapt a fost întemnițat și torturat și nu s-a temut, convins fiind că Dumnezeu pe toate le îngăduie cu un rost. A fost deportat în gulagul sovietic din orașul Kazan al Republicii Tatarstan din Federația Rusă, unde a murit mucenicește, într-o zi de 7 august din 1941. Poate că și de aceea biserica l-a trecut în rândul sfinților, ca o lecție deschisă peste o rană deschisă. Alexandru Baltaga nu are altă biografie decât aceea a unui șir succesiv de funcții, onoruri, distincții și recunoaștere în societatea timpului său. Faptele lui aproape că au fost uitate în rândul enoriașilor din satul Călăraș, unde a slujit 54 de ani. Mărturiile despre protoiereul Alexandru Baltaga sunt puține și omenești. Fotografii, scrisori, obiecte personale, toate au fost distruse de militarii sovietici. Atât de puține documente au supraviețuit încât mulți se întreabă cine a fost Alexandru Baltaga și cui i-ar mai folosi o legendă în plus. Părintele Alexandru Baltaga face parte din cohorta marilor personalități basarabene de la începutul secolului al XX-lea. O perioadă foarte frământată în acest spațiu și părintele Alexandru Baltaga și alți conaționali de-ai noștri au fost martori, participanți, actori și în cele din urmă au fost acei care au determinat cursul de dezvoltare a acestui ținut, care era Basarabia, înstrăinată de la 1812 și se afla mai bine de 100 de ani în componența Imperiului Rus. A fost singurul cleric care a participat la acea ședință din 27 martie, când s-a votat unirea cu țara mama. Gulag, doar 5 litere. Un imperiu care a existat între anii 1930 și 1960 și a însemnat 30.000 de locuri de detenție pe întreg teritoriul sovietic. Ce se ascunde în spatele lor? Peste 20 de milioane de deținuți, dintre care mai mult de 2,5 milioane au fost împușcați sau au murit de foame și din cauza condițiilor insuportabile de muncă. Printre ei s-au aflat și prizonieri politici și preoți. Procesul de rusificare a basarabenilor în a doua jumătate a secolului al XX-lea a fost unul foarte dur. Sistemul sovietic a lovit
direct în rădăcini, ca să șteargă în totalitate urmele ființării elitei basarabene de pe aceste meleaguri. N-a rămas niciun reper identitar de seamă de care oamenii să se țină. Zeci de mii de români basarabeni au fost smulși și trimiși în lagărele și închisorile sovietice, umiliți, batjocoriți și condamnați fără nicio vină. Așa s-a întâmplat și cu preotul Alexandru Baltaga. A murit în biserica din Kazan, ținut gol într-o cușcă. Da, încă mai avem sfinți fără cruci și morminte pe care nu-i cunoaștem. La Kazan, ei au fost în biserica mare din Kazan. Au fost puși în niște cuști așa de sârmă, știți? Și erau ținuți goi pentru că erau plini de păduchi. Astea erau cei care plecau spre Vorcuta, dar nu toți. Cred că cei virulenți, pentru că bunicul nu tăcea. El nu tăcea nici sub bătaie, am auzit. L-au bătut într-o curte și un bătăuș, cum să-i spun, de sovietic, a spus: ei, Popo, arată-mi, bine, bunicul știa rusește, arată-mi pe Dumnezeul tău acum. Și părintele ar fi spus: când o să-mi arăți mintea dumitale, eu o să ți-l arăt pe Dumnezeul meu. În anii celui de-al doilea război mondial, Călărașul, satul unde preotul Alexandru Baltaga a slujit timp de 54 de ani, a fost distrus aproape în întregime. Mai puțin, biserica, datorită hramului pe care îl purta Sfântul Alexandru Nevski, la care rușii au mare evlavie. Preoții trec, bisericile rămân. Chiar dacă duhul părintelui încă mai adie asupra zidurilor bisericii, care de atâtea ori reverberau la glasul lui, oamenii din sat nu știu cine a fost preotul Alexandru Baltaga. Semnele viețuirii acestui martir al unirii pe meleagurile satului sunt aproape uitate. De părintele Alexandru n-am cunoscut multe, dar din istorie știm, vedem că a făcut fapte multe, fapte frumoase și cei bătrâni care au fost botezați nu cunosc, doar cei ce, da, am fost botezat de părintele, mai că nu mai ține minte că... Sunt născut în 1940, la 12 iunie, la ora 11, pe câmp. Mama mea plășă Popușoi, acolo m-a născut, pe câmp. Și pe data de 16 iunie, mama mea m-a botezat în această biserică preotul Alexandru Baltag. Ia că aici e document din 1940, unde este părintele Alexandru Baltag, scăletura lui, nu departe aici era casa lui, aici era școala unde se învățau copiii. El era ca un fel de profesor prin anii aceia, profesor. Și părintele Baltag a avut avere de aici cam vreo 5 kilometri. De el am auzit din copilărie, dar foarte puțin. În acea perioadă care era cu presiuni, noi am avut un singur lăcaș sfânt în tot orașul Călăraș și în regiune. Părintele Baltag a fost în anonimat. De el foarte puțin se vorbea. Înfățișarea și faptele lui Alexandru Baltaga sunt ca o adiere de vânt. Nu ai cum să le pătrunzi, dar rămâi întotdeauna cu mireasma lor. În fond, aceasta este amprenta unică a sfinților. Anonimi și totuși prezenți, puternici și totuși discreți, trăind și printre noi, dar și în cer. A fost ca o minune pentru mine. Eu am făcut un vaccin antipoliomielitic care a fost virulent și care mi-a dat boala. Nu eram singura, erau 9 copii, dintre care 2 am scăpat, 7 au murit. 14 zile am avut febră 41 de grade și lângă mine mama, o țin minte cum se ruga acestui tată. Deci se ruga și Maicii Domnului, se ruga și lui Dumnezeu se ruga, dar ea spunea în rusește, Papa Sfasio, asta înseamnă, tata, salvează-o.
Eu consider că mama, rugându-se acestui bunic, care, uite, e în prag de canonizare, probabil că nu degeaba este prag de canonizare, îi se recunosc niște merite, dar eu am scăpat. Părintele Alexandru a intrat tainic în viața nepoatei sale, pe care din înaltul cerului, deși neapucând să o cunoască, a iubit-o și a vegheat-o în cele mai grele cumpene. Câteva poze de familie, nu multe, dar importante, precum și puținele lucruri păstrate de fiica părintelui Margareta, ne ajută să ne apropiem de atmosfera familiei Baltaga. Asta e mama mea, fiica părintelui Alexandru. Alături de bunic este preoteasa Elena. Nu aveau multe fotografii, vă dați seama că s-au irosit, s-au pierdut. Icoana este în anii 1930, a primit-o bunicul meu, nu știu dacă a fost la Ierusalim. Uite, pe mama n-am întrebat-o foarte multe amănunte. În primul rând că trebuia să tac și să nu vorbesc și atunci de aici, hiatusul ăsta. Dar a primit-o de la Patriarhul Ierusalimului și icoana asta este icoana care a fost a preotesei Elena și a preotului Alexandru Baltaga la nunta lor. Și asta bunica a luat-o, desigur că este o icoană care îmi place foarte mult. O icoană foarte frumoasă și foarte veche. De asemenea, foarte prețioase sunt și puținele documente păstrate la Muzeul Național de Istorie a Moldovei, pentru că ne ajută să ne documentăm, să înțelegem acea perioadă și să recuperăm din istoria celui care a fost Alexandru Baltaga. Avem următoarele obiecte. Avem un carnet de identitate care conține fotografia cu numele lui Alexandru Baltaga și cu o serie de inscripțiuni, un document cu numărul 4246, un document care datează în 1931 și conține o serie de rubrici, inclusiv semnalmentele lui Alexandru Baltaga, ceea ce ține de talie, că a fost de o talie înaltă, părul negru, fața, fruntea, sprâncenele, ochii căprui. Avem informația care ține de cartea de alegători și mai avem aici câteva fotografioare care țin de fiul adoptiv al lui Alexandru Baltaga, fotografii mai timpurii și avem o carte poștală, o scrisoare adresată părinților după ce a mers la studii în Sankt Petersburg, datează cu 1914-20 septembrie. Cine a fost Alexandru Baltaga în viața sa istorică și de ce merită să deschidă șirul martirilor basarabeni din lagărele sovietice? Părintele Alexandru Baltaga este o personalitate a Basarabiei de la sfârșitul secolului al XIX și începutul secolului al XX-lea. Este unul dintre clericii care s-a bucurat de aprecierea contemporanelor, făcând parte din diverse organisme eparhiale, fiind membru în diferite redacții sau sprijinind apariția unor publicații românești. A înțeles foarte bine ce a însemnat rusificarea Basarabiei în a doua jumătate a secolului al XIX-lea și, în același timp, un cleric de vocație. A venit pe lume în Basarabia, la 14 aprilie 1861, în comuna Lozova, județul Lăpușna, cu 57 de ani înainte de Marea Unire, într-o familie de intelectuali creștini. Familia sa nu era deloc săracă. Niciunul dintre copii nu a fost silit să plece peste mări și țări pentru o bucată de pâine pe masă. Dimpotrivă, Alexandru a primit o educație aleasă. Tatăl său, preotul Ștefan Baltaga, era slujitor la Biserica Sfântul Nicolae din satul Lozova, iar mama sa, Elena Prohorievna, s-a ocupat să-i ofere o bună creștere fiului său. Constantin Tomescu, cel care a fost secretarul Mitropoliei Basarabiei, contemporan și bun prieten cu Alexandru Baltaga, afirmă în jurnalul său că familia aceasta, adică butucul Baltaga, a dat mulți slujitori vrednici în Biserica Basarabiei. Această familie a dat doi martiri.
De unul știu că se numea Dimitrie Baltaga și Dimitrie Baltaga a fost omorât de un soldat sovietic care în 1917, după Revoluția Sovietică, ei umblau peste tot, erau dezlănțuiți și atunci trădau sau intrau pe preoți, vroiau să-i distrugă mai cu seamă. Și au intrat în casă, el s-a aruncat în fața icoanei să se roage și l-au mușcat în ceafă. Asta a fost primul martir din familia Baltaga. Dacă să vorbim de preoții din neamul Baltaga, am putea spune că au fost caracterizați chiar de un autor al istoriei bisericii din Basarabia în perioada rusă, și anume de Nicolae Popovski, care descrie pe o pleiadă întreagă de preoți ca fiind păstrători al tradițiilor moldovenești. În familie se vorbea în limba română, deci se interesau de cultura românească și erau, pe bună dreptate, niște oameni care păstrau idealurile naționale. Curajos și isteț, Alexandru nu a iubit nici singurătatea și nici nu și-a dorit de mic să intre într-o mănăstire, ci, mai mult decât orice, a iubit cartea și oamenii. Da, oamenii, neamul românesc, limba română și Biserica lui Hristos, pentru care avea să moară mai târziu ca martir în gulagurile Rusiei sovietice. Din adolescență îi plăcea să citească, mult și de toate. Dar vocația îi se deslușise repede. Era pasionat de lectura Sfinților Părinți. Această însuflețire pentru carte împletită cu iubirea pentru Hristos l-au determinat să urmeze seminarul teologic din Chișinău, iar mai târziu el însuși să devină pedagog desăvârșit pentru seminariștii care își doreau să-i slujească Domnului. Voia să le lase elevilor tot ce avea el mai de preț: credința, cultura, disciplina și setea de carte. Dragostea pe care o avea față de tinerii din generația sa și față de cei care urmau să devină preoți și se pregăteau la seminarul teologic din Chișinău. În acest seminar, el activând o perioadă de câțiva ani ca și spiritual, ca și duhovnic. La o vârstă destul de fragedă, zic eu, pentru că la vârsta de 22 de ani, a fost numit spiritual la seminarul teologic, ceea ce pentru un tânăr presupune o anumită maturitate duhovnicească, responsabilitate, înțelegerea corectă a realităților. Mintea luminată de har și însetată de cunoaștere s-a deschis tainelor adânci ale lumii. Un om pe cât de blând, pe atât de puternic. Era în stare să conducă o țară. Contemporanii mărturisesc despre părintele Alexandru că în toate ocaziile și peste tot locul, părintele Baltaga a reprezentat clerul și biserica în chip demn și cu priință, cu bunăvoință. A fost un om modest. Toți care l-au cunoscut menționează că tare puțin vorbea, dar faptele întotdeauna vorbeau despre dânsul. A căutat ca să educe și altor preoți aceste calități. Nu s-a afișat, din contra, era mereu plasat în față, dar nu din inițiativa proprie, dar pentru a reprezenta clerul din Basarabia în toate instituțiile statului. tot din jurnalul lui Constantin Tomescu aflăm despre cum era cel care urma să devină martirul unirii. Era o fire calmă, stăpână pe sine, controlată, care nu arunca cuvinte și nu intra în cerovăiala politică, însă pentru Constantin Tomescu era important ca atunci când era necesar să se confirme sau să se susțină niște lucruri, prezența lui Alexandru Baltaga, semnătura pe un act al lui Alexandru Baltaga era importantă. Îl menționează atunci când încearcă să întemeieze cantine pentru bătrâni, pentru orfani și zice, împreună cu părintele am susținut, am făcut. Atunci când încearcă să deschidă pensioane pentru cei care erau de o vârstă înaintată și aveau nevoie de o îngrijire, zicea, ne-a ajutat și părintele Alexandru Baltaga, nu scrie cum, cu ce. Au încercat împreună să construiască aici
o imagine frumoasă a tot ce este românesc. Ținea la faptul ca în biserici să se împărtășească cu vin bun, de calitate. Iar Constantin Tomescu zice că atunci când mergeam la prietenul meu Alexandru Baltaga, observam în el un bun gospodar, îi plăcea să cultive, să încrucișeze și să producă vin și din fetească și din cotai unguresc. În perioada țaristă, protoiereul Alexandru Baltaga s-a manifestat ca un foarte bun administrator. Cunoștea îndeaproape toate problemele cu care se confruntau parohiile rurale. A fost un om de elită al administrației bisericești basarabene. Până și preoții ruși îl acceptau în fruntea tuturor organizațiilor și comisiilor bisericești. Un preot de sat a ajuns să conducă ceilalți preoți. Îl caracterizează preasfințitul Sfântul Dionisie Ierhan ca un preot tacticos la vorbă, atent la vorbă, foarte bine organizat, cu o râvnă deosebită față de cele sfinte. Și atât aceste valori, practic, s-au manifestat încât a ajuns el să se ocupe preponderent de conducerea celor mai înalte foruri ale Bisericii Ortodoxe Basarabene. Fapt ce l-a convins să reprezinte clerul în sfatul țării, care la 27 martie 1918 a votat unirea Basarabiei cu România. Este printre puținii preoți din Basarabia care a obținut foarte multe distincții bisericești, civile și de stat, dar și regale pentru activitatea lui prodigioasă și le-a meritat pe deplin. Dar toate aceste ordine și medalii păleau în fața sufletului său aprins. Un suflet rar, pe care îl admiri fără să-l pricepi. Deși plin de energie, cu o mare putere de muncă, minte pătrunzătoare, voință neînduplecată, părintele era foarte tăcut. Puținele fotografii ni-l înfățișează cu privirea de o adâncime și blândețe nelumească. Un chip aristocrat, îngrijit, cu un zâmbet discret, dar cu ochii mereu cufundați în partea cea mai din lăuntru a sufletului. Un soi rar de cleric, aproape dispărut astăzi, care unește pământurile despărțite de Prut prin rugăciunea sa. El avea o statură, o siluetă foarte atractivă, era înalt, avea un mers maestuos, apăsat, destul de hotărât, avea și o ținută îngrijită, întotdeauna îngrijit, părul peptănat peste cap și neapărat înmiresmat cu mirodenii. Avea haine de rezervă atunci când mergea, de exemplu, la București, pentru că el era reprezentativ pentru clerul din Basarabia, pentru a aduce daruri, de exemplu, prințului moștenitor, sau pentru diverse ocazii, aniversări, pentru congrese, pentru diverse întruniri. Și totdeauna avea în rezervă și rasa de mătase. Deci era atent la cum merge, la ce spune, la ce face. Pe el te puteai bizui. Era un om deștept și era un om de stradă, venea dintr-o familie foarte veche de boieri, boierii băltăgești, pe care Sadoveanu îi descrie în Zodia Ducăivodă, sau Vremea Ducăivodă sau Zodia Cancerului, se numea romanul. Este descris acest neam teribil. El lupta în pădurile Lăpușnei împotriva tătarilor care intrau și nu numai ucrainieni care veneau. Adevărata putere a preotului este reazemul unei preotese jertfelnice și iubitoare. Părintele Alexandru poate că nu ar fi avut atât de multe realizări și nu și-ar fi dus la bun sfârșit misiunea fără sprijinul preotesei Elena. Împreună au adoptat 2 copii rămași orfani din fragedă pruncie, tot din familii de preoți, pe Vsevolod și pe Margareta. O altă dovadă a iubirii fără margini față de semeni. Pentru preoteasa Elena, a se dedica trup și suflet enoriașilor era pur și simplu însăși menirea la care a fost chemată alături de părintele Alexandru. În acele vremuri greu încercate de boli, foamete și epidemii, preoteasa nu-i putea lăsa nimănui pe toți cei care vedeau în noblețea și în energia ei singura alinare. O familie care trăia într-o armonie așa cum vrea Dumnezeu, știți?
foarte drepți. La el nu veneau cu jalbe foarte importante oamenii din respect. Da, preoteasa rezolva problemele mărunte, era farmacista zonei, pentru că această școală eparhială dădea niște preotese pregătite. Deci ele învățau să facă ierbare, să usuce plante, să facă mixturi din astea de farmacist ca să poată să ajute oamenii din sat. Toți copiii cu gâlci, cu ce aveau de primit de la soartă, cu genunchiul juliți, cu toate, la preoteasa Elena veneau. Și ea rezolva aceste probleme. Părintele Alexandru Baltaga a activat într-un context politic-social rus foarte complicat. Între anii 1812 și 1918, Biserica Basarabeană a suferit o rusificare complexă. În cămine, elevilor seminariști nu li se permitea să vorbească în limba română. Preoții, cei mai mulți veniți din Imperiul Țarist, slujeau doar în limba rusă, iar credincioșii nu puteau înțelege nimic din cultul divin. Ba mai mult decât atât, limba română era interzisă în administrație și în școli, copiii din ciclul primar fiind obligați să învețe doar în limba rusă. Nu se dorea decât rusificarea întregii Basarabii. Deja toate instituțiile erau monopolizate de ruși. Românii nu mai făceau parte din funcțiile de conducere. Activitatea lui Alexandru Baltaga se înscrie în această paradigmă foarte complexă și după cum va explica mult mai târziu, chiar în 1940, când va fi arestat, el va vorbi despre această politică care l-a influențat foarte mult. În primul rând, a trezit acest spirit de revoltă, de protest, pentru că nu se mai permitea să vorbească în propria limbă, în limba maternă. Scoaterea limbii române pe parcursul a unui secol din slujba bisericească a generat niște curente atât de periculoase ortodoxiei în general, cum era indiferentismul țăranilor. Ei nici nu doreau să intre în biserică, fiindcă nu înțelegeau nimic. Totul se ținea în slavonă, chiar dacă și făcuseră armată la ruși sau făcuseră câteva clase de școală. Oricum, limba aceasta era arhaică, străveche pentru ei. Și atunci când tu nu înțelegi cuvântul Domnului, tu nu înțelegi povața Domnului, ce să mai vii la biserică? Și această reticență a măturat drumul pentru alte mișcări contra ortodoxiei. În primul rând, prozelitismul sectar, care se promova în limba poporului, cu cărți aduse de peste hotare, frumos desenate, cu anumite ajutoare materiale. Și era Basarabia împânzită de peste 14 secte diverse. Vă dați seama, indiferentismul ăsta a generat enocentismul, a măturat drumul pentru sectarism și a dat cale bună ateismului. Tocmai mișcările acelea social-democrații la sfârșitul veacului XIX, începutul veacului 20, prindeau contur peste tot și în Basarabia s-au găsit și aici inși care să aducă propaganda aceasta bolșevică, ulterior bolșevică, dar în început social-democrației. Astfel, aceste mișcări necesitau acum, până și Sfântul Sinod și-a dat seama că trebuie să revenim la limba băștinașilor. Părintele Alexandru Baltaga a fost cel care a solicitat nu doar integrarea canonică în cadrul Patriarhiei Române, el a solicitat alinierea pastorației Bisericii Basarabene la cea românească. Și aici putem afirma că a optat foarte mult pentru școlile bisericii teologice, aici în cadrul Bisericii Basarabene, a optat pentru editarea a literaturii ortodoxe în grafie latină și în limba română, pentru că poporul era cumva ancorat în acest aspect al rusificării și, nu în ultimul rând, a optat pentru culturalizarea românească a preoților. Și lucrul acesta, desigur că și-a adus asupra lui foarte mulți dușmani. Deși încolțit de dușmani, acest neobosit promotor al culturii și identității românești era mai efervescent și vivace decât oricând. Pe lângă darurile primite în mod natural, o minte sclipitoare, memorie uriașă, o bunătate vindecătoare, dragostea lui față de neamul românilor basarabeni creștea necontenit. Deși era peste tot unde cineva avea nevoie de ajutor, fie material,
fie duhovnicesc, miezul lucrării lui a fost dintotdeauna soarta basarabenilor. Nu de puține ori rostea cuvintele: nu o să las turma mea să fie înghițită de lupii roșii. Nu era congres eparhial la care el să nu fie numit șef de comisie, el își prezida ședințele congreselor eparhiale. În această revistă vreau să vă arăt că și în diverse comitete de organizare a activităților, iată, pe lângă faptul că era, de exemplu, în cercul 5, iată, Econom Mitrofor Baltaga, el era președintele acestei comisii, iată, în februarie 1925, Congresul Clericilor, a fost ales ca președinte al Congresului Econom Mitrofor Alexandru Baltaga. De 25 de ore a întrunit congresele slujitorilor bisericii, care erau foarte importante. Și chiar povestește de funcțiile care le-a avut. Având o funcție importantă, membru în sfatul țării și conducător a acestor congrese, reprezenta de cele mai deseori provincia românească Basarabia în delegațiile la București. Era cel care era membru sau chiar în fruntea delegației atunci când mergeau să se întâlnească cu familia regală. La congresele eparhiale, Alexandru Baltaga a ridicat probleme foarte importante. În primul rând, cea mai importantă problemă era totuși construcția unei biserici românești aici în Basarabia, care trebuia să treacă de la acea construcție de tip rusesc la construcția românească. Împreună cu Gurie Grosu a avut o idee de a crea o academie teologică. Gurie Grosu și amintea de acea academie teologică de la Kiev și spera foarte mult să se înființeze aici o academie teologică. N-a fost să fie, însă au reușit împreună să fundamenteze prima universitate sau facultatea de teologie. S-a întâmplat un pic mai târziu, însă deciziile au fost luate la acele congrese prezidate de Alexandru Baltaga. Prin intermediul congreselor eparhiale s-a putut să se revină la tipărirea de carte în limba română. Lucrul acesta s-a făcut prin reînființarea tipografiei în 1906. Așadar, după 30 de ani, se redeschidea tipografia în limba română. Cu mari eforturi, românii din aceste locuri au reușit să-și păstreze identitatea națională. Preotul Alexandru Baltaga a participat în mod providențial la procesul de redeșteptare națională. Readucerea în biserica limbii române era deja un mare succes, chiar dacă nu a durat prea mult timp. Preotul Alexandru Baltaga nu a fost singur în acest apostolat. Alături de arhimandritul Gurie Grosu, cel care avea să devină mitropolitul Basarabiei, a tipărit în limba română începând cu anul 1908 revista Luminătorul, periodic ce se adresa clericilor, dar și credincioșilor. Prin această activitate, protoiereul Alexandru Baltaga și arhimandritul Gurie Grosu au devenit întemeietorii presei religioase românești din Basarabia. Este așa o structură înduieșătoare a revistei. Când te uiți cum încercau să cuprindă necuprins, cum încercau prin revistă să fie și un manual de limbă română. Deci vegheau ca limba să nu devieze, să nu se îndepărteze de limba poporului. Revista era pentru preoți și pentru enoreași. Și atunci, pe lângă tematica foarte diversă, interesantă, traduceau cărțile Viețile Sfinților. Este imposibil să înțelegi destinul preotului Alexandru Baltaga în afara oamenilor și a evenimentelor tragice prin care a trecut Basarabia. Era în 1917, în plin război mondial, când, în sfârșit, se ivea ocazia ca Basarabia să se rupă de Imperiul Rus odată cu abdicarea țarului Nicolae. Atunci începuseră să se formeze primele partide naționale moldovenești la Chișinău, care includeau între obiectivele politice revenirea la limba maternă cu caractere latine și asumarea serviciului divin în biserică, tot în limba română. În această mișcare de emancipare națională s-au inclus diverse forțe sociale, printre care învățători, profesori, preoți, dar și țărani, care reprezentau 80% din populația Basarabiei. Către vara anului 1917,
s-a instituit un organism care a preluat conducerea între Prut și Nistru, formându-se astfel primul parlament basarabean, numit Sfatul Țării. Basarabia era spatele frontului românesc, unde se întâmplau multe lucruri reprobabile, evenimente care puneau în pericol viața și securitatea oamenilor și în acest context s-a instaurat practic un haos administrativ, social și economic. Sfatul Țării trebuia să asume responsabilitatea pentru buna gestionare a treburilor publice în acest teritoriu. Documentele de epocă atestă faptul că apariția Sfatului Țării a găsit un larg răsunet social. Deci există o sumedenie de telegrame, de sprijin în favoarea Sfatului Țării. Practic, Sfatul Țării este recunoscut ca un organism social de primă mărime în teritoriul între Prut și Nistru. Preoțimea ortodoxă din Basarabia l-a delegat pe preotul Alexandru Baltaga ca să fie deputat în Sfatul Țării. Astfel, Alexandru Baltaga a devenit deputat în Sfatul Țării de la deschiderea acestui for legislativ de la 21 noiembrie 1917 până la suprimarea acestei instituții legislative de acum în toamna anului 1918. După 22 de ani de la Marea Unire în 1940, Uniunea Sovietică a câta oară ocupă Basarabia în urma ultimatumului de la 28 iunie. În anii 1940-1941 și între 1944 și 1956, peste 30.000 de basarabeni au fost smulși de către ruși și azvârliți în gulagurile și închisorile sovietice. Erau vânați mai ales intelectualii, învățători, preoți, primari, foști deputați și senatori în Parlamentul Român. Niciunul dintre cei arestați nu a scăpat fără 10-25 de ani de gulag. Dacă nu erau împușcați, oamenii mureau din cauza condițiilor de detenție. Astfel se face că cei mai mulți nu s-au mai întors niciodată. Alexandru Baltaga, împreună cu alți deputați ai Sfatului Țării, s-a încadrat în prima etapă a epurărilor elementului românesc majoritar din Basarabia. Cu părintele Alexandru Baltaga, practic, se începe procesul de represiune și de martirizare și de luptă împotriva bisericii. Sfârșitul verii la 1940 începe primul val de denigrare, de deportare, care se aruncă anume asupra bisericii și asupra intelectualilor. După ce s-a instaurat puterea sovietică în Basarabia, în primul rând erau arestați persoanele incomode regimului, printre care și membrii Sfatului Țării. Au fost arestați 14 membri a Sfatului Țării, printre care și părintele Alexandru Baltaga. Deci vreau să vă spun că se urmărea din partea puterii sovietice ca să fie exterminați toți cei promotori ai idealurilor lor naționale. Din acești 14 deputați s-a salvat unul singur. Este vorba de Ion Codreanu, deputatul cel mai popular din Sfatul Țării, un țăran din regiunea Sorocii care a fost schimbat cu Ana Paucher. Schimbul cu Ion Codreanu a fost pe podul la Ungheni, construit de Eiffel, și a fost o istorie foarte interesantă, deopotrivă curioasă. Deci la momentul schimbului românii au venit cu fiica lui Ion Codreanu, rușii au vrut să dea un alt om. Și fiica a spus, ăsta nu-i tuța, ăsta nu-i tata. Și atunci, deci, patrulele s-au retras și au venit cu adevăratul Ion Codreanu. Și ăsta este unicul deputat din cei 14 care au reușit să salveze. Nu știu dacă noi putem reda în cuvinte ce înseamnă o arestare a NKVD-ului pe mes de noapte. Când te trezești în zgomotul de afară, în bocancii rusești, cu Kalashnikov la cap, cu ostașii ăștia fără niciun respect, uneori, unii erau în stare de ebrietate când intrau în casă, își băteau joc când arestau preoții, mai ales preoții. Aceste lucruri se duceau foarte repede. Aceste momente erau foarte
arhicunoscute de preoți. Ce se întâmpla? De ce? Pentru că lucrul acesta l-au făcut ei în 1917 în toată Rusia. 17, 18, 19. Când au închis bisericile, când au martirizat mii de preoți. Astăzi, oare câți cunosc crucea istorică a românilor basarabeni din secolele 19 și 20? Faptele cumplite ale ocupațiilor rusești, foametea organizată, întemnițările și deportările până în fundurile Siberiei și în Urali, cu care părinții noștri au fost contemporani și habar n-aveau. Oare cum s-o fi zămislit această formulă atât de diabolică de teroare fizică și intelectuală? La ce atâta suferință și la ce atâta moarte de la un capăt la altul al secolului 20? Orori fără egal în istorie, care întrec orice imaginație. Într-un an de zile, din Basarabia istorică au dispărut 300.000 de oameni. Fie că au plecat împreună cu administrația românească, cei care au reușit, fie că au fost arestați imediat și duși în temnițele sovietice și după aia în Gulag, fie că au fost deportați pentru că deportarea n-a fost doar în 12-13 iunie 1940. Lucrul ăsta s-a întâmplat constant. Toți acești oameni au avut posibilitatea de a se refugia în România, cum mulți au și făcut-o. 14 dintre deputații Sfatului Țării, oameni fără de care nu ne putem imagina unirea Basarabiei cu România, au ales să rămână, printre care și părintele Alexandru Baltaga. Nu și-a trădat idealurile și nici credincioșii care i-au fost încredințați, ci și-a asumat rolul de martir. Nu a dat piept doar cu o stăpânire antiromânească dornică de răzbunare, ci și cu o guvernare antihristică. Un preot cu o asemenea biografie n-ar fi putut scăpa de organele NKVD. A fost hăituit și urmărit imediat după Marea Unire. Cu aproape 20 de ani înainte de a fi arestat, părintele Alexandru Baltaga a știut că zilele îi sunt numărate. Pot să mărturisesc cu mâna pe inimă că el și-a cunoscut destinul. Pentru că într-o zi, 1918 sau 19, era o bandă care circula acolo, o bandă de ruși, sovietici și sigur, conduși de un Katovski se numea, vizând mai mult familiile preoților care erau unioniști. Pe bunicul meu, care nu era atunci acasă, era la Chișinău, preoteasa era acasă, au venit noaptea, au luat toate mișterile, banii, tot ce a fost și care cu zahăr și cu tot ce au mai găsit prin cămări și au plecat. Bunica a fost înștiințat de vizitiu care l-aștepta la gară seara, că s-a întâmplat ceva, că au fost uciși 2 oameni, că... și bunicul a venit și a spus bunicii mele. Asta a fost prima dată, a spus, ei nu mă vor ierta. Ei n-au venit la mine degeaba. Ei știau că nu sunt acasă, pe tine nu te-au omorât. Acest Katovski sau cine conducea spunea, nu omorâți pe preoteasă sau pe boieroaică, cam așa spuneau ei, nu omorâți. Dar pe alții cine s-a opus în curțile alea au fost terminați și ei au furat. Bun. El era cu destinul în față. Și totdeauna spunea, Leolea, eu nu știu cât o să trăiesc, pentru că ei mă vor găsi pe mine. Eu am fost singurul care a semnat actul unirii dintre preoții basarabeni. Era într-o sâmbătă de 31 august, când părintele slujea în biserică, iar trupele NKVD au dat năvală peste el și credincioși. Cu blândețe și curaj, părintele le-a spus, cu puști în biserică nu intrați. Rușii au plecat. Și-au revenit câteva ceasuri mai târziu în miez de noapte. Au venit după el de parcă ar fi vrut să prindă un criminal, un tâlhar, cu fotografia lui, ca să nu-l uite. L-au ridicat din pat și l-au târât afară din casă fără să-l lase nici măcar să-și ia rasă.
Au venit, au scos tot ce era în cabinetul lui și au ars în curte. Mama mea era la Chișinău, nu era la Călăraș, pe bunicul l-au luat, mama era deja căsătorită de o lună. În iunie s-au căsătorit, pe 29 când au parașutat cu tancurile în Chișinău. Deci totul a fost blocat, mama era pe stradă și o evreică care, o colegă cu ea de liceu, o vede pe stradă. I-a spus: Margarita, tu ești încă aici? Voi sunteți pe lista neagră. Era 40, ei au venit în România, tata a avut post la Izbiceni, au stat 2 ani. Frontul s-a întors și sigur, luptele au fost foarte mari la Odessa, deja se știe în istorie ce s-a întâmplat și ei au venit cu frontul, ei au plecat acasă în Basarabia, că doar acolo le era casa. Au găsit-o pe preoteasa Elena bolnavă de un cancer umbilical. Deja, sigur că ea a trecut prin foarte multe, dar ce să spun, martirul era general, acolo nu era numai pentru preoteasa Elena, știți? Și ea știa cu tărie că preotul trăiește, pentru că îi trimitea pachete la Chișinău la închisoare. A fost arestat fără a exista pe numele lui un mandat de arest, ci numai o decizie în baza căreia a fost întemnițat în închisoarea din Chișinău. Pe dosarul părintelui, pe ancheta părintelui Alexandru Baltaga, procurorul semnează din mers. Deci el a fost arestat fără a avea acordul procurorului. Deci ne dăm seama cât de importantă era arestarea acestui preot, ca figură emblematică, simbol în cadrul eparhiei Chișinăului. Deci nu s-a mai așteptat să mai vină procurorul, să respecte o procedură penală. S-a arestat pe drum, i s-a pus parafa și semnătura procurorului în acest proces. Alexandru Baltaga va fi stat aproape 1 an de zile între zidurile penitenciarului 13 din Chișinău. Nu a disperat, ci a știut cum să dea sens suferinței și condițiilor inimaginabile, devenind un exemplu pentru o generație ce urma să fie sacrificată pe altarul materialismului ateu comunist. Iată, undeva am găsit eu, povestește cineva din închisoarea din Chișinău, fiindcă se afla într-o celulă, într-un subsol, o ferestruică se afla undeva sus și era plină cu șobolani, cămeruța aceea, apă pe jos și nu ajungea aer și a fost nevoit să spargă acel geam ca să intre aerul de afară. Iată, așa condiții erau. Alexandru Baltaga a avut 2 capete de acuzare care au adus sfârșitul. Prima a fost activitatea politică pe care a avut-o în calitate de deputat al Sfatului Țării. Și să se știe că el a fost deputat în Sfatul Țării, parlamentul care a votat unirea Basarabiei cu România, de la începutul mandatului, din 21 noiembrie 1917, până la 27 noiembrie 1918, când s-a votat a 2-a oară unirea Basarabiei cu România. Al doilea capăt de acuzare a fost activitatea lui bisericească, tot ce a însemnat contribuția lui la realizarea unității spațiului ortodox românesc. Pentru că dincolo de unirea politică a fost și o unire spirituală bisericească, așa să-i spunem, în care Alexandru Baltaga a jucat un rol principal, fiind elementul de legătură în crearea instituțiilor bisericești principale din Basarabia după tipar românesc. În iunie 1941, armata română a trecut Prutul. Ancheta nu s-a terminat. În pofida faptului că Alexandru Baltaga nu era condamnat, totuși bolșevicii s-au grăbit să-l transfere într-o altă închisoare în spatele frontului, împreună cu mulți alți deținuți, inclusiv Vasile Gafencu a fost în aceeași situație și a fost dus în închisoarea din Kazani, undeva în Tatarstan. De asemenea, nici acolo, în mod oficial, ancheta nu s-a terminat, fiindcă, cu părere de rău, la 17 august 1941, Alexandru Baltaga a decedat. Bineînțeles, în actele de anchetă a fost trecut ca urmare a unor chestiuni de sănătate. Părintele Alexandru Baltaga s-a supus, gândind că Dumnezeu îngăduie toată prigoana cu un rost.
Din 1940, de când părintele a fost arestat, și până în 1944, preoteasa Elena l-a tot așteptat. Nu știm ce va fi fost în sufletul ei încercat amarnic, dar ne putem imagina. A continuat să lupte și să spere. În primăvara anului 1944, când sovieticii s-au apropiat din nou de Basarabia, Elena Baltaga s-a văzut nevoită să-și părăsească locuința. Nici când în sufletul ei n-a fost o mai mare răscruce. Văzuse România mare, ca un mare dar de la Dumnezeu. Însă după 22 de ani ajunsese să trăiască și drama ruperii ei în bucăți. Părintele, în schimb, nu mai apucase. A murit la 7 august 1941 în adâncul Tatarstanului de astăzi, fără ca nici măcar să fie judecat. Preoteasa a murit 8 ani mai târziu la Sibiu, fără a ști nimic de soarta părintelui, tot așteptându-l să se întoarcă. Demnitatea cu care Alexandru Baltaga a tratat aceste întrebări, aceste anchete, care cu siguranță au fost fie anticipate, fie urmate de schingiuiri și bătăi și mutilări, reprezintă o demnitate tipică martirilor, care o putem regăsi la martirii din primele secole, aruncați în fața fiarelor în arenele romane. Ancheta lui Alexandru Baltaga nu este o pagină albă, însă temnița îndurată de părintele, da. Despre ce și cum a petrecut acolo, nu știm nimic. Știm însă ce au avut de pătimit ceilalți. Pentru că erau ortodoxi români, că de fapt acuzația aceasta era și la Sfântul Preot Mucenic Alexandru, erau treziți noaptea la o anumită oră, erau loviți, erau înfometați, bătuți, supuși unor forme de tortură greu de suportat de către noi, însă prin harul lui Dumnezeu ei au reușit să-și păstreze credința. Erau practicate în Rusia sovietică diferite forme de tortură și unele dintre aceste forme erau, am zis, greu de acceptat pentru că erau dezbrăcați și închiși în niște cuști cu șoareci sau cu șobolani. Alteori erau închiși în containere fără nimic la minus 40 de grade. Vă imaginați dumneavoastră să stai într-un container la minus 40 de grade fără a avea ceva pe tine și prin mila lui Dumnezeu să constate în următoarea zi cei care se așteptau ca să-i găsească înghețați, să-i găsească vii, pentru că ei chemau mila și harul lui Dumnezeu și în același timp făceau metanii și prin aceasta reușeau să supraviețuiască. Istoricii, după mulți ani de răscolit și conspectat vrafuri de dosare prin arhive și biblioteci, știu prea bine că jertfa unui om nu poate fi cuprinsă de nicio mărturie, oricât de exact ar fi ea. La capătul efortului de a culege până și cele mai mici amintiri, suntem convinși că nu oricui este dat a-l cunoaște pe părintele Alexandru Baltaga. Într-adevăr, Alexandru Baltaga nu este un nume cunoscut, însă e viu, chiar dacă oamenii n-au învățat încă să-l vadă. Poate că se vor obișnui să-l întrezărească uneori în cămara strâmtă a unui suspin de durere sau chiar la limita dintre viață și moarte. Părintele Alexandru ne învață să fim statornici în credință, ne învață să fim demni în fața oricui și în același timp să-L mărturisim pe Hristos chiar cu prețul vieții noastre. Canonizarea Părintelui Alexandru Baltaga, pe de-o parte, va reprezenta un mesaj de eroism și de curaj al sinaxarelor privind mărturisirea credinței în perioada comunistă. Pe de altă parte, va șterge cumva lacrima de sânge a tuturor celor care au fost deportați și care au murit pentru dreapta credință. Canonizarea lui Alexandru Baltaga ar ridica la
un nivel superior percepția față de ceea ce a fost sfatul țării și unirea Basarabiei cu România. Canonizarea sa înseamnă sacrificiu suprem pe care anumiți oameni și l-au asumat pentru ca cei care vor veni după ei să fie europeni și români. Deci un asemenea gest, dincolo de calitatea spirituală, este o chestiune importantă pentru noi și civilizațională și istorică și acest lucru desigur întârziat, dar trebuie să se întâmple cât mai curând. Biografia părintelui Alexandru Baltaga poate fi rezumată sublim și cuprinzător într-un singur gest, care i-a și deschis porțile împărăției: moartea martirică. Desigur, martirajul nu i-a asigurat în societate onoruri, ci dimpotrivă, confiscarea bunurilor și dispreț pentru familie. De moartea lui martirică trebuie să fim mândri. Mândri că a fost român basarabean, carne din carnea României mari, șezând astăzi alături de sfinții care alcătuiesc cerul țării noastre. Un cer deschis din care se revarsă peste noi roadele rugăciunilor Sfântului preot mucenic Alexandru din Basarabia. Proiect finanțat de Departamentul pentru Relația cu Republica Moldova. Conținutul acestui material nu reprezintă poziția oficială a Guvernului României, Departamentul pentru Relația cu Republica Moldova.